După 10 ani de discuții și proiecte, în Vârșol se construiesc două blocuri anele cu 32 de locuințe pentru tineri. Primăria a pus la dispoziție grădina primăriei, iar lucrările ar trebui să fie finalizate în cel mult 2 ani. Se va începe la blocurile anele, cele două blocuri în grădina primăriei de care discutăm de 10 ani de zile și în sfârșit, așa e la noi în țară, cam 10 ani durează o lucrare mare ca să execut proiectul tehnic, trimite înapoi documentația, din nou avize, din nou se expiră avizele și uitați așa, țin minte că acum 10 ani am solicitat cele două blocuri și abia acum se începe. Dar suntem bucuroși că se va începe și după 2 ani de zile sperăm că se va termina. Cine o să beneficieze de aceste apartamente din blocurile ANL? La ora actuală avem depuse vreo 60 de cereri. Tineri căsătoriți sau sunt și necăsătoriți, o să fie niște criterii care vom primi de la Ministerul Dezvoltării și la acea dată când se va da în funcțiune sau se va recepționa, atunci o să selecționăm cererile conform legilor în vigoare. În câte apartamente constau cele două blocuri? Sunt două blocuri a 16 apartamente, adică o cameră, o bucătărie, garsoniere confort 1, cum ar veni. 32 de tineri o să... 32 de familii, da. Apartamentele ANL sunt destinate tinerilor cu vârste cuprinse între 18 și 35 de ani la data depunerii cererii pentru repartizarea unei locuințe ridicate prin Agenția Națională pentru Locuințe, persoane care nu-și permit să cumpere sau să închirieze o locuință de pe piața liberă.